Sezonul 2 a fost anunțat și posibil o să apară mai repede decât ne așteptăm. Ce e drept, Twitter-ul mi-a nebunit. Cred că sunt unul din puținii care așteaptă acest sezon cu nerăbdare, pentru că Oshinoko mi s-a părut un anime destul de bun. Iar astăzi o să vă dau câteva informații despre sezonul 2, ce o să acopere, câte volume, sau mai exact câte capitole, ce arcuri o să acopere și dacă sunteți curioși de alte episoade din Oshinoko, aveți un link aici pe ecran pentru playlist. Ei bine, de când a apărut acest key visual, pot spune doar că m-am gândit să caut informații. Astfel mi-am dat seama că al doilea sezon o să acopere două arcuri masive din manga, 2.5 de stage play, care o să fie împărțit pe două părți, și privat, care pot să zic că o să fie, cred că unul din cele mai bune capitole ever. Și dacă sunteți curioși ce capitole o să acopere, avem felul următor: stage play-ul, care o să acopere foarte multe informații despre Ai și o să vedem personajele noastre oarecum cum o să aibă o degradare și ele, nu numai Aqua, iar în privat Ruby o să fie cea mai afectată. Primul arc o să acopere capitolele 41-54 pentru prima parte, iar a doua parte, Opening Night, o să acopere capitolele 55 și 66, iar la privat o să se acopere numai capitolele 67 și 80. Ei bine, da, am ajuns și la finalul acestui prim sezon din Oshinoko. Sincer, ultimul episod m-a făcut să-mi amintesc foarte mult de primul episod, de la cum a început Aqua să danseze în public cu acele bețe luminoase, până la piesa care o cântat-o Hoshino Ai cu trupa sa în primul episod. Pot zice că totul a fost destul de interesant gândit, acțiunea oarecum are un time travel destul de interesant, pentru că ce era relevant acum o perioadă poate să devină din nou relevant. Și zic că al doilea sezon o să devină mult mai interesant pentru că abia aștept să o văd pe fata aia Corb, o să vreau să văd personajele cum descoperă trecutul, cum personajele Aqua și Ruby oarecum o să se confrunte cu trecutul. Cel puțin Ruby nu prea o să fie așa confruntată cu trecutul în mod direct, față de Aqua, care, ce să vezi, se întoarce la vechea sa casă când era Goro și totuși, pe la final, o să avem parte de cel mai mare plot twist și un mic indiciu. O să avem parte să vedem primul personaj cu Two-Star Ace în afară de Akane, care o să-l aibă și permanent. Sunt curios dacă știți cine este și dacă vă dați seama, lăsați în comentarii. Ei bine, cam atât cu acest episod, mulțumesc de vizionare, nu uitați să lăsați un like, un subscribe, un share, să intrați și pe serverul meu de Discord și la final să intrați și pe pagina mea de Instagram. În același timp nu uitați că puteți să-mi folosiți linkul de pe Neva dacă vreți să mă susțineți și noi ne auzim. Salut!